Cât de superb se vede apusul de Bucegi. Bună dimineața de la Moeciu de Sus, de la Hotel Mistral, fostul Hotel Mistral, că e închis. Astăzi o să mergem pe Valea Bângăleasa către vârful Bucșa, 1846 de metri din Bucegi, și o să fie un traseu de tip circuit de la Șaua Strunga. Să revenim cu mai multe imagini de pe traseu. Haideți să mergem! Traseul pornește din capătul localității Moeciu de Sus, de la barieră, de unde drumul se închide și se trece pe drum forestier. Se continuă puțin pe drumul forestier, după care se face stânga pe traseul marcat cu bandă roșie și se urcă către Cabana Guțanu. De la Cabana Guțanu se urcă pe curbă de nivel până în Șaua Strunga, se ocolesc strungile mari și se continuă pe un traseu de creastă către vârful Bucșa. Creasta Bucegilor. E o zi perfectă, fără vânt, cu soare, cald și frumos. Brazi, multă zăpadă. Mergem de o oră și un sfert, 2 km 66. Suntem la 1460 de metri, suntem la Cabana Guțanu. Acolo la vârf trebuie să mergem noi, vârful Bucșa. Continuăm. Savurăm un sandwich din ăsta cu lipie departe de casă. Că practic de-aia mergi pe munte, să mănânci departe de casă, nu? Super peisajul aici. Nu se vede în sus. Se ridică norii. Am ajuns într-un luminiș. În spatele meu ar trebui să vadă Piatra Craiului, dar nu se vede pentru că a venit o mare de nori aici, o ceață. În fața mea este masivul Bucegi. Continuăm, a fost destul de susținută ultima urcare de la canton, de acolo, de la Cabana. Suntem la 1700 de metri aproape. 4 km 700. Mergem de 2 ore și jumătate. Cred că ar trebui să mai avem o oră. Zăpada e mare. E un pic înghețată, de rău să stau pe ea. Dacă aș apăsa un pic mai tare, se duce de nu se mai oprește. Păcat că nu se vede Piatra Craiului în spate. Poate se ridică ceața asta și o să o vedem. Continuăm. E un traseu foarte bun. Nu e greu, mediu. Vremea superbă. Soare destul de cald, minus 3 grade. Cred că din cauza asta că a fost relativ rece aici și a dat soarele, s-a încălzit, s-a făcut condensul ăsta. Să continuăm pe poteca. S-a ridicat un pic ceața. Putem să vedem un pic de jur împrejur. Acolo ne îndreptăm, conform potecii.
Și acolo e vârful. Nu bate deloc vântul, nu e frig. E cald și frumos. Acolo e vârful. Asta e poteca până la vârf. E ceva. Până strunge acolo. Și după aia până la vârful Bucșa. 1848. Se vede în zare locul de unde am plecat din Moieciul de Sus. Am ajuns la refugiul Strunga aici. Arată destul de bine. Stare bună. Am ajuns în șaua Strunga, la 1909 metri. Aici vede că e mai sus, înghețat, se urcă mai ușor. Cumva suntem deasupra vârfului Bucșa, el e la 1848, este la 1909 aici. E destul de anevoios de urcat, se scapă piciorul în zăpadă până la genunchi. Aici e mai bine. E înghețat un pic. Așa, Fundățica, Moieciul de Sus, Poiana Guțanu, pe unde am urcat noi. Noi o să facem un traseu de tip circuit. Urcat pe la Poiana Guțanu, mergem la Bucșa și coborâm pe drumul forestier înapoi în Valea Bângăleasa către Moieciul de Sus, unde am fost lăsați. Să continuăm către vârful Bucșa. Vedem în zare cota 2000 și în dreapta vârful Cudor, unde am fost în toamnă. Să pun un link în descriere cu vlogul de acolo. Superbă vreme de iarnă. Să lăsăm cota 2000 în stânga și o să continuăm către vârful Bucșa.
Avem cam 5 ore și jumătate, cu tot cu pauzele când am plecat de la mașină. Mai avem foarte puțin până la vârf. A fost destul de nevoios din cauza zăpezii mari și afânate. Fiecare pas era o provocare. Să ieși de acolo, din zăpadă. Mai avem un urcuș până la vârf și apoi să o luăm la întoarcere pe traseul către drumul forestier, către Măiciul de Sus. Continuăm. Haideți să încerc să prind un pic mai bine Marea de Nori cu un pic de zoom. Peisaj mistic. Gata. O 6 ore, 9 km 40 și 944 de metri diferență de nivel. Am ajuns pe vârful Bucșa. Cred că numele clipului ar trebui să se numească Dești. Apusul pe vârful Bucșa. Nu asta am intenționat. Da, așa s-a întâmplat. A mers un pic mai greu, zăpadă mare, dar o vreme extraordinară. Un peisaj de iarnă extraordinar. Fără vânt, un pic rece, minus 3 grade. Da, te încălzești când mergi. Vârful Bucșa l-aveam pe listă de vreo 2 ani. Am avut o tentativă în 2022 să ajung, dar s-a stricat vremea brusc și n-am mai ajuns. Prin urmare am reușit să-l ating și să-l bifez de data asta. O să o luăm încet către coborâre, după ce mai stau un pic la vârf. Și o să mai vin cu ceva impresii de pe și despre traseu. Cu toate datele, câți kilometri, care a fost diferența totală de nivel. E un traseu mediu, cred că vara se poate face mai ușor. Acum l-aș încadra spre dificil din cauza zăpezii și din cauza efortului care trebuie depus ca să ieși din zăpadă. Uneori e mai moale, te afunzi, ori e înghețată, cum e acum. De la 1900 de metri în sus am văzut că a fost mai înghețată și s-a mers mai repede. Avem o mare de nori incredibilă. Nu știu dacă am văzut vreodată așa. Se poate vedea la baza muntelui cum a fost cărarea pe care noi am urcat. Am ocolit Strungile Mari și am venit pe aici, până la vârful Bucșa. Da, acesta este Marea de Nord de care vă povesteam. Ceva inedit. Este un plafon de nori pe vârfurile din Piatra Craiului. Am văzut un indicator. Spre Măiciul de Sus. Adică unde avem noi nevoie să ne întoarcem. O oră și 3 sferturi. La o oră 45. Uai, ce repede. Tot din Măiciul de Sus am urcat, dar bine, nu am ocolit. Am luat-o pe traseu. Și o strunguliță 45 de minute cu următura fiarelor 2 ore și 30. Se vede de vârful Bătrâna acolo în zare. A apărut și Duna între timp. E înghețat. Merge bine când e așa înghețat. În rest, cred că o pereche de gheruțe maxime erau nevoie. Nu a fost nevoie să le montez, dar e bine să aveți la voi.
de superb se vede apusul pe Bucegi. Suntem pe coborâre, pe Triunghi Roșu. Trebuie să facem relativ puțin, conform indicatorului, o oră 45. Vom vedea. Că am încropit o lumină cu frontala. Gata. Am ajuns înapoi la Moieciul de Sus. Coborârea a fost destul de rapidă. Este ora 6:30. Avem cam 15 km merși. Vreo 945 de metri diferență de nivel. A fost un traseu spectaculos, frumos, vreme superbă. Chiar îl recomand. El e de dificultate medie, dar cu iarnă, zăpadă multă, zăpadă afânată, e dificil. A durat foarte mult să ieșim din zăpadă, să intrăm în zăpadă, să ieșim și tot așa. Bun, o să ne îndreptăm către casă. A fost o zi extraordinară. O să pun pe ecran toate detaliile despre traseu, cu calorii arse, lungime, distanță, lucruri de genul ăsta. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și aș aprecia dacă v-ați abona, comenta și aștept să ne revedem la următoarea aventură. Pa, pa!